Hai, că ai o vizită. Știi cine mă caută? Nu știu, vedem acum. Știi cine mă caută? Da, mă, te caută, frate. A venit mama acasă. Vrea să mă ia cu ea în Italia. Te duci acasă. Stai liniștit. Ce faci, Polipos, Teddy? 4 ani cât ai stat în pușcărie, ai fost băiat cu minte. 9 zile cât mai stai aici, să nu mai greșești o virgulă. Lovește sau ți-e frică că nu mai te eliberezi? Fii atent, dar acum și până te eliberezi, tu nu mai miști în fața mea, înțeles? Și acum vei tu și dai biletul după 8 ani de zile? Zi! Și vrei să le iei pe ăsta? Pe ăsta nu le iei nicăieri, mă, că sub capul, înțelegi? Nu ta, mă, ai înțeles? O să merg și o să mă însor cu fata aia, studenta aia cu buzele frumoase. Mie-mi place să mănânc ce mai mult pizza. Ți-i place pizza? Chișcane, ți-am dat nas și mi te-ai suit în cap. Lovește sau ți-e frică că nu mai te eliberezi? Ți-e frică că nu te mai eliberezi, nu? Te rog eu, nu fă prostii, că ne descurcăm noi, auzit?